Vă salutăm din nou din Madrid și vă spunem bine ați venit la o nouă provocare pe care o avem în cursul acestui trimestru a unui nou subiect la școala de sabat. Rolul bisericii în societate este subiectul pe care îl vom studia în cursul unui trimestru. Împreună cu Bogdan, bine ai revenit. Mulțumesc. Marius, bine ai revenit. Sergiu, bine ai revenit. Și Mihai, bine ai revenit. Rolul bisericii în societate. Este un studiu care ne îndreaptă mai mult atenția la ceea ce putem face din punct de vedere practic. Nu? Scopul școlii de sabat este de a cunoaște, de a simți și de a aplica, nu? De a trăi. De fapt, în cursul acestui trimestru suntem chemați să aplicăm tot ceea ce învățăm la școala de sabat. Ce putem spune despre rolul bisericii în societate, ca o privire generală asupra studiilor? Dacă privim în creștinismul de astăzi, eu observ că sunt două elemente, două extreme. Sunt unii care au rezumat mesajul și slujirea lor față de semeni doar sub aspectul acesta mesajului transmis, scriptura, informația, și există și grupări religioase care merg pe extrema cealaltă doar a unui mesaj social. Da? Trebuie să faci ce a făcut Iisus și nimic mai mult. Ori eu cred și văd lecțiunea aceasta că ea corectează o anumită extremă în care unii am putea să fim. Și Evanghelia completă implică, pe de o parte, o informație, implică transmiterea unui mesaj despre o persoană și despre dragostea lui Dumnezeu și apoi, la nivel practic, sunt lucrurile pe care le vom studia trimestrul acesta. Să zic că încă din secolul XVI o serie de factori de ordin politic, cultural, poate chiar economic, au făcut ca să schimbe rolul bisericii în stat. Dacă până atunci religia era considerată, eu știu, ca o coordonată în ce privește raportul între societate și biserică, astăzi ne putem întreba care mai este raportul bisericii. Vezi că Europa a fost construită pe doi poli, creștinismul și umanismul. Astăzi creștinismul, Europa nu mai recunoaște creștinismul. Acum, pentru noi e foarte ușor să putem iubi o biserică ideală, dar e mult mai greu să iubim o biserică reală, știi? O biserică cu care astăzi ne confruntăm. Ca biserică avem multe de făcut într-o lume clar afectată de păcat. Lumea a fost creată perfectă, sunt dovezi ale unui design inteligent, dar parcă există așa într-un tablu perfect și anumite pete. Și noi ca biserică, ca reprezentanții ai lui Dumnezeu, putem și trebuie să facem multe pentru restaurarea imaginii, în primul rând, a omului, și restul va face Dumnezeu la vremea potrivită, și anume și restaurarea naturii și restaurarea finală a omului. Dar până atunci noi avem un rol foarte important în restabilirea imaginii lui Dumnezeu în noi înșine. Îmi plac două idei din introducere pe care nu pot să nu le amintesc. Față în față cu durerea, cu tragedia lumii, omul își pune întrebarea: Doamne, de ce? Doamne, care este soluția Ta? De ce ai permis? De ce nu faci ceva? Și după ce o perioadă Dumnezeu tace, El spune: te-am făcut pe tine. Adică Dumnezeu este prelungirea soluției prin lucrarea mea, prin lucrarea bisericii. Și îmi place foarte mult partea practică a fratelui, prietenului Florian de la Uniune, care se ocupă cu școala de sabat, prin această balanță care este prezentă în societate și în biserică. Și la nivel instituțional, mă refer și social, și la nivel personal, între milă și ipocrizie. Ori noi trebuie să depășim prin alegere una dintre aceste balanțe. Să fim aproape de cel suferind sau să vorbim, să-i spunem în vorbe că îl iubim, dar să nu facem. În condițiile în care studiile spun că aproximativ 30% din membrii bisericii sunt implicați în activități sociale, împlinirea nevoilor societății,
și 70% nu. Cred că studiile acestea sunt venite cu scopul acesta de a înțelege că trebuie să ne implicăm, nu? Sau acea diferență între membrul activ și membrul inactiv, membrul consumator și membrul donator. Ori, cred că această lecțiune ne motivează ca să ieșim din această încremenire în care ne aflăm și să facem ceva pe latura practică. Dacă e să luăm exemplu Domnul Iisus, partea predicării lui era a acționa, a face bine, a ajuta pe ceilalți. Ar trebui să luăm exemplul lui și să ne dăm seama că, practic, a ajuta pe ceilalți este partea Evangheliei, a face ceva, a ne implica în societate pentru soluționarea problemelor care țin de competența noastră, este parte din Evanghelie. Acum, tot la nivelul acesta introductiv, vreau să spun că reașezarea tuturor lucrurilor ține de un moment escatologic, de a doua venire a Domnului Hristos. Până atunci, fiecare dintre noi suntem chemați. Eu nu cred că partea aceasta socială trebuie să fie componenta principală. Eu cred că partea socială este implicită în momentul în care un creștin sau o comunitate de credincioși trăiește viața de credință. Deci lucrul ăsta vine ca ceva natural. Și anticipez pilda Domnului Hristos din Matei, capitolul 25. Slujirea semenilor, dacă este ca ceva nenatural sau pornește doar de la a rezolva niște nevoi în societate, eu cred că nu împlinește scopul pe care l-a dorit Dumnezeu. Ci atât la Domnul Hristos, cât și în biserică, eu văd slujirea socială ca o consecință naturală a trăirii unei relații cu Hristos. Și aici aș vrea să accentuez un lucru. Marea nevoie a lumii noastre nu este de pâine. Lumea noastră are nevoie de pâine, dar nu e marea nevoie. Marea nevoie este după această pâine a vieții, după Iisus Hristos. Și din această cauză, când citim Evangheliile într-un mod echilibrat, vedem că Domnul, în primul rând, caută să rezolve problema sufletească și apoi, ca o consecință naturală, se atinge și de nevoile fizice. Eu cred că o problemă în acest aspect e și reperul pe care omul și l-a luat astăzi, în general valori omenești. Vedeți că Hollywood-ul e plin de modele și mai mult de atât, nemulțumirea oamenilor. Cei slabi vor să fie grași, cei înalți vor să fie scunzi și invers, fiecare vrea să fie altcineva. Eu cred că trebuie să ne rezumăm la ce spune Psalmul 100 cu 3, zice, să știți că Domnul este Dumnezeu, El ne-a făcut, al Lui suntem, noi suntem poporul Lui și turma pășunei Lui. Adică omul ăsta trebuie să-L lase pe Dumnezeu, să fie Dumnezeu, să împărtășească valorile creștine pentru a ști într-adevăr să slujească, cum a spus Sergiu. Am intrat deja în primul studiu pe care îl avem în cursul acestei săptămâni. Spuneai, Sergiu, că va veni un moment când toate lucrurile vor fi restabilite. Totuși, nu trebuie să așteptăm până atunci ca al nostru caracter să poată fi schimbat în momentul de față. Nu. Lucrul acesta se poate întâmpla acum și chiar trebuie să se întâmple acum. Spune Pavel în Corinteni că suntem în Hristos făpturi noi și suntem capacitați de Duhul Sfânt pentru a începe o nouă viață. Trăim o nouă viață, murim față de noi, murim cu Iisus Hristos pentru a învia cu El la o nouă viață. Și asta trebuie să dea dovadă de o schimbare radicală în viața noastră și vom continua cu anumite tendințe până la restaurarea finală, care va avea loc la a doua venire, cu anumite tendințe spre păcat și tendințe negative și așa mai departe. Acum, în legătură cu partea introductivă și cu studiul de duminică, și textul de memorizat anticipează, vreau să vă spun că baza de la care pleacă lecțiunea noastră este aceea a faptului că noi purtăm chipul lui Dumnezeu, fiecare ființă umană. Și de aici putem vorbi despre egalitate și despre o frăție la nivel mondial.
pentru că noi suntem frați într-o creație și frați după aceea în răscumpărarea pe care Domnul Hristos a lucrat-o pentru noi. Aceasta e temelia de la care pornește slujirea semenului. Plecăm de la chipul lui Dumnezeu, omul a fost creat după chipul lui Dumnezeu și căderea, ștergerea acestui chip al lui Dumnezeu din nou și în cele din urmă restaurarea. Nu? Întrebarea se pune, ce anume a determinat criza aceasta în care ne aflăm astăzi? Pentru că întrebarea care se pune este de ce aparent biserica pare să nu ofere soluții pentru ceea ce se întâmplă în jurul nostru. Parcă este puțin în urmă și observând așa cu o critică a celui care stă pe margine, să spunem, ni se pare că ar trebui să se facă mai mult, deși îmi place vorba lui Kennedy, nu vă întrebați ce face țara pentru voi, întrebați-vă ce faceți voi pentru țară. Deci atitudinea asta critică poate n-ar părea, însă e nevoie să stăm și să observăm lucrurile care nu merg, lucrurile pe care trebuie să le schimbăm. Și întrebarea pe care ne-o punem este, de ce am ajuns în situația aceasta? Și mi se pare că studiul de luni oferă o soluție, pentru că nu vedem cauzele, cum spunea foarte bine Sergiu. Noi încercăm să rezolvăm lucrurile la nivelul acesta superficial. Hai să vedem, să-i dăm niște bani. Hai să vedem Nu asta este soluția. Hai să vedem care este cauza originală. Și ce face autorul? Autorul, clar, lecțiunea aceasta este un răspuns social. Dar înainte de a da răspunsul social, care este pe la studiul 5, studiul 6, este o bază de învățătură prin care se vede o legătură între om și societate, între biserică și societate, încadrează, ca și când creștinul nu este un pusnic care stă undeva într-o peșteră, izolat, și acolo el este sfânt și lumea este rea. Ori aici trebuie noi să încercăm să vedem în ce măsură poate omul lui Dumnezeu să-l ajute pe cel ce este străin, pe cel ce este fără hrană, pe cel ce este bolnav. Pe scurt, aș vrea să spunem un lucru, faptul că și femeia, și omul, și bărbatul și femeia au fost creați după chipul lui Dumnezeu. Pentru unii, faptul că femeia a fost luată din Adam, creată după aceea din Adam, arată o inferioritate. Da, Cred fapt, că este vorba de o inferioritate. Adam, de fapt, era termenul generic. Exact. După căderea în păcat s-au numit deja Iș și Ișa, adică femininul lui Iș, bărbat și femeie. Exact. Dar Adam e termenul generic care înseamnă ființa omenească, care include... Da, iar omul este format din parte bărbătească și parte... Adică umanitatea în plenitudinea ei este această unitate, bărbat-femeie, familie, ideea de familie. Asta pierdem noi, pentru că diseminăm, rupem unitatea aceasta pe care Dumnezeu a făcut-o. Mai ales că cuvântul acesta i-a făcut un singur trup, este același termen care se referă la unitatea aceea, Trinitate. Ei sunt una. În Genesa 5:2, de asemenea, spune: și le-a dat numele, a făcut parte bărbătească, parte femească, i-a binecuvântat și le-a dat numele de om. Exact ceea ce spui tu, că se completează, chiar dacă sunt diferiți în aspect fizic, dar ei sunt unul, este o completare a celorlalți. Vedeți că sunt multe dezbateri pe tema după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. De multe ori s-a ajuns în direcția în care Dumnezeu nu a vrut să se ajungă. Eu cred că Biblia e clară la raportul ăsta. Acum e important cum ne raportăm și dacă ne raportăm la Dumnezeu. De ce zic asta? Pentru că s-ar putea să găsim 3 dimensiuni, și anume una de inferioritate dacă ne raportăm la oameni, sau de superioritate, sau s-ar putea să să fim recunoscători faptului că ne-a creat Dumnezeu. Trebuie să clarificăm puțin ideea aceasta, chip, asemănare. În ce sens a fost creat omul după chipul și asemănarea lui Dumnezeu? Aici vreau să spun că, spre exemplu, marturii lui Jehova sau alte orientări religioase au interpretări de astea fanteziste. Problema care este că chipul și asemănarea trebuie înțelese în contextul imediat și în contextul general al Scripturii. Ideea este că chipul și asemănarea acestea s-au pierdut prin păcat și pot să fie recâștigate prin mântuire, prin crucea Domnului Hristos. Și
tot Noul Testament vorbește de refacerea chipului lui Dumnezeu în noi. Înțelegem din lucrul acesta că chipul nu poate să aibă o componentă principală fizică, mai ales că Biblia ne descrie pe Dumnezeu ca fiind Duh. Da? Dumnezeu este Duh. Și apoi Biblia condamnă în psalm să ne-l imaginăm pe Dumnezeu ca și noi. Ce se întâmplă în toată mitologia greacă, da? Sau în marele religii păgâne. Imaginea pe care oamenii și-o formează despre Dumnezeu este că este un om, sau despre zei, oameni supradimensionați. Ori chipul, potrivit Genezei, în primul rând are o componentă funcțională. Dumnezeu ce spune când dă porunca pentru crearea omului? Să facem om după chipul și asemănarea noastră, el să stăpânească. Deci o primă manifestare a chipului este stăpânirea și capacitatea omului de a organiza lucrurile. Apoi, o a doua componentă a chipului este aceea relațională. Și anume, omul a fost creat ca să relaționeze cu semenii. După cum este relație în Trinitate, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, Dumnezeu ne-a creat după chipul și asemănarea Lui ca și noi să căutăm relația. Și în al treilea rând, o a treia componentă a chipului este aceea morală. Omul a fost creat ca ființă morală responsabilă. Și atunci, ce face recrearea chipului lui Dumnezeu în noi? Tocmai pe aceste trei componente se lucrează. Dumnezeu dorește prin mântuire să reașeze busola morală în noi. Dumnezeu dorește să repare relațiile între El și noi și între noi și noi. Și în al treilea rând, Dumnezeu vrea, și lecțiunea atinge foarte mult aspectul acesta, la nivelul stăpânirii față de natură, să ne așezăm iar într-o poziție corectă. Și poate fi discutată și partea fizică, în sensul că, după cum Dumnezeu era înconjurat de lumină, și Adam avea o haină de lumină. Îmi permit să fac o mică obiecție la ce spunea Sergiu. Sunt cu totul de acord, însă vreau să accentuez caracterul personal al lui Dumnezeu. E adevărat că se poate cădea în această capcană a vizualizării și a desconsiderării faptului că Dumnezeu este Duh. Dar teologia adventistă, prin Ellen White, prin modul în care Dumnezeu este prezentat, în opoziție cu teologia ortodoxă, care vorbește foarte mult pe latura aceasta negativă, că Dumnezeu este de nevăzut, Dumnezeu este de neînțeles, Dumnezeu este de neatins, îl pune pe Dumnezeu undeva departe, ascuns, de nevăzut, de neatins, și este lucrul acesta, dar ce face serva Domnului? Îl aduce pe Dumnezeu aproape, chiar și la latura aceasta de chip. Și există, este amintit în notă, la studiul de duminică, spune, primul poate face referire la aspectul fizic. E bine că spune poate face referire când vorbește despre țelem, chip. Ideea este nu o prezentând în opoziție cu ceea ce spune Sergiu, ci doar făcând această mică atingere la faptul că Dumnezeu se descopere pe sine ca personalitate care vrea să fie lângă om, bineînțeles prin Iisus Hristos, El fiind modalitatea prin care divinitatea se așează alături și prin om. Deci citatul este atât înfățișarea, deci omul a fost creat după chipul lui Dumnezeu, spune Ellen White, atât în înfățișarea exterioară cât și în caracter. Dar eu înțeleg înfățișarea exterioară nu la faptul că Dumnezeu arată exact ca noi. Cu două mâini, poate două să picioare. fie o asemănare. Asemănarea în sensul fizic. Că fizicul exprima de fapt trăsături pe care Dumnezeu le are, deci în sensul acesta. Bine, noi nu-L putem crea pe Dumnezeu după chipul nostru, cu siguranță. Pentru a explica chipul lui Dumnezeu, cred că am putea pleca și la diferența între oameni și ființele inferioare, pentru că numai omul are chipul lui Dumnezeu, spre deosebire de animale, și atunci, văzând diferența, am putea ajunge la o semnificație a chipului lui Dumnezeu. Omul este ființa care are un intelect superior, capabil să ia decizii morale, omul este capabil să planifice, să gândească, să decidă, să creeze, de asemenea.
Și aspectele acestea sunt, cred, aspecte ale chipului lui Dumnezeu în noi. Plus că acest chip al lui Dumnezeu s-a pierdut, iar noi continuăm cu 2 mâini, 2 picioare, într-adevăr la dimensiuni probabil că mai reduse. După aia mai e alt aspect. Domnul Iisus Hristos a luat natură umană. Asta presupune că înainte nu avea, iar când se vorbește în Biblie, în contextul raportării la îngeri, se numește Arhanghelul Mihail, iar când se raportează la lucrarea pe pământ, e Fiul omului. Iar sunt niște argumente care ne pot ajuta să descifrăm exact despre ce este vorba. Ar putea fi poziția bipedă a îngerului Mihail, nu? Când ar putea fi o speculație, nu? Da. Să mergem la consecințe. Care au fost, deși noi suntem înconjurat, copleșiți de consecințele păcatului, în general, care au fost cele mai importante consecințe ale păcatului? Eu vreau să spun, Eugen, și îmi amintesc că era 98, aveam primul computer, era un Celeron pe vremea aceea, însă la un dat mi s-a virusat și pentru unii e greu să-și imagineze treaba aceasta, dar mi-am salvat și eu cam tot ce aveam pe dischete. După ce am șters tot din computer, am reinstalat și Windows-ul, am pus și un antivirus, încet, încet l-am adus la zi, antivirusul, și după săptămâni am început să pun dischetele ca să-mi recuperez informația. Ce era interesant? Pe fiecare dischetă era un virus. Erau virus. Da, în fiecare dischetă. Adică unul din efectele păcatului este că tot ceea ce produce ființa umană este virusat. Da? Tot ce iese dintr-un computer virusat e virusat. Singura noastră șansă ca să ieșim deasupra este să ne bazăm pe revelație. Deci păcatul a afectat ființa umană în profunzimea ei și chipul lui Dumnezeu în om a fost șters în cea mai mare parte, și sub aspectul stăpânirii, și sub aspectul relațional, și sub aspectul moral. În primul rând, legătura cu Dumnezeu s-a întrerupt. Ei și-au dat seama că sunt goi. Și relațiile între ei. Da, apoi de ce ei s-au separat de Dumnezeu, s-au legat de egocentrismul lor și asta a fost esența răului. Și apoi sunt efecte imediate. S-au ascuns de Dumnezeu, le-a fost teamă de Dumnezeu, apoi vina pe care au început să o dea, să nu-și asume vina, au dat-o pe celălalt. Adam a dat vina pe Eva, Eva a dat vina pe șarpe. Apoi efectele legate, suferința femeii la naștere, de exemplu, abuzul care urma să se comită de-a lungul secolelor de către bărbat asupra femeii, pentru că era mai slabă. Apoi munca, cu sudoarea frunții îți vei câștiga pâinea, îi spune lui Adam. Suferința, boala. În contextul nostru, eu văd prima consecință evidentă de aici este ruperea relației. Da, pe toate aspectele, cu Dumnezeu, exact, cu semenii și cu tine însuți. Adam se ascunde, nu se mai simte bine cu el însuși. Dar există și o altă consecință pe care o văd evidentă, exonerarea. Explicarea cauzală a păcatului. Și aici putem reveni la prezent, astăzi. Când cineva a păcătuit, și nu e pocăit, întotdeauna va căuta o explicație externă. Am făcut din cauza asta. Este evidența faptului că omului nu-i pare rău de ceea ce a făcut. Și la capitolul consecințe trebuie să mai observăm încă un lucru. Se discută foarte mult de stăpânirea bărbatului peste femeie. Dar vedeți, consecințele astea apar la pachet. Voi mări foarte mult suferința și însărcinarea ta. Noi căutăm astăzi să diluăm suferința, chiar și în cazul nașterii, acceptăm și apreciem metodele de diminuare a suferinței. Nu? Dar asta nu e rău. Asta nu e rău. Aici e altceva. După aceea spune așa Biblia, cu multă trudă să-ți scoți hrana din el. Și noi apreciem orice posibilitate
încerca să muncim mai ușor, să fie mai ușoară munca omului, mai ales munca pământului. Mulți spun aici, el va stăpâni peste tine, văd ca o reașezare a ordinii în creație. Ele trebuie văzute împreună. Eu nu cred că este greșit ca să facem lucrurile mai ușoare, dar oricât de ușoare le-am face, ceea ce spune Dumnezeu, oricând se verifică. Adică, chiar dacă munca aparent este mai ușoară, munca are aspectele ei obositoare. Dacă vrei cu adevărat să muncești în orice domeniu, fie că este domeniul intelectual, fie că este domeniul fizic, este copleșitor. Ori ceea ce spune Dumnezeu, oricât ar încerca omul să fenteze prin diferite mijloace, ceea ce spune Dumnezeu se verifică. Știi ce, apropo ce spunea Sergiu, Tolstoi zicea așa, a păcătui e uman, dar a scuza păcatul este diavolesc. Așa că noi de multe ori căutăm să scuzăm păcatul. Nu mai puțin. Oamenii au verificat un lucru, și anume că ei sunt liberi să facă orice fel de alegeri, chiar și înainte de a păcătui. Ceea ce nu pot să aleagă sunt consecințele păcatului. Ele vin la pachet. Dar ce e frumos în situația asta? Uitați ce face Dumnezeu. Zice, cu trudă să-ți câștigi pâinea. Hai să ne întoarcem puțin în timp să privim înainte de potop. Oamenii ăștia nu făceau mare trudă ca să-și câștige pâinea. Și uite ce ajunsese să facă. Sau în Valea Iordanului, o câmpie mănoasă, plină, și era acolo Sodoma și Gomora. După aia, spin și pălămidă. Și totuși între spin și pălămidă găsești cei mai frumoși trandafiri. După aia, cu durere vei naște. Probabil că ăsta e un argument pentru care mama se atașează mai mult de copil și iubește. Ce ar mai fi? Moartea, inclusiv moartea. Și vă spun, în condiții de păcat, eu cred că moartea e un beneficiu. Cine ar vrea să fie contemporan cu Nero? Cine ar vrea ca Hitler să fi trăit pentru veșnicie? Noi discutăm aici despre niște consecințe, nu despre niște legi pe care Dumnezeu le-a dat și noi să nu ne abatem de la ele. Dacă putem micșora suferința, putem să muncim mai ușor, nu este un păcat, nu încălcăm o lege divină. În sensul că există niște consecințe pe care le putem ușura. Și blestemul nu sau este... invers, le putem întări. Și blestemul nu este mânia divină care se varsă așa înfocat asupra omului, ci doar o concluzionare. Blestemat este pământul, zice. Da, este o concluzionare la rece pe care Dumnezeu o face și spune, dacă tu ai fi ascultat, lucrurile erau mult mai frumoase. Acum, din cauza neascultării, uite ce se va întâmpla. Este altfel. Cea mai tristă consecință dintre toate este ceea ce spune versetul 19. Din pământ ai fost și în țărână te vei întoarce. Moartea, din această cauză, în contextul planului de mântuire și când ajungem în Apocalipsă, ultimul vrăjmaș care e nimicit este moartea. Pe scurt, ispășirea, termenul acesta de ispășire, ce înseamnă de fapt ispășirea? Pentru că avem de-a face aici cu o inversare a vrăjmășiei. A apărut vrăjmășia între om și Dumnezeu, între Dumnezeu și om, și apare acum o inversare a acestei... Este cineva care găsește o soluție. Pentru că aici este și aspectul moral, aspectul legii. Legea condamna și legea trebuia să se împlinească. Ori, prin condamnare, Dumnezeu ia asupra sa condamnarea. Asta este ispășirea. Și oferă avantajul acestei plăți prin Domnul nostru Iisus Hristos. Viața care este în El ne este dată nouă. Ori, soluția este planul de mântuire. Acum, vedem din Geneza 3:15, care este prima enunțare a Evangheliei, că Dumnezeu este Cel care vorbește prima dată despre vrăjmășie, despre conflict. Pentru că omul, în condițiile căderii în păcat, omul nu mai avea nicio șansă ca să se opună răului. Și înțeleg din Scriptură că Dumnezeu, în ființa căzută, pune totuși o forță care să-l ajute să ia decizia de partea lui. Da? Ceva Dumnezeu așează în așa fel încât noi să ne putem folosi capacitatea aceasta și să-l alegem pe el. Pentru că dacă n-ar fi pus vrăjmășie, Adam și Eva și implicit orice ființă umană nu avea nicio șansă să-L aleagă pe Dumnezeu. Și leg declarația aceasta de o altă declarație de mai târziu, în care Evanghelia după Ioan spune așa, că Hristos e adevărata lumină care luminează pe orice om care vine în lumea aceasta.
În privința rolului restaurator al bisericii, cum ne putem implica noi în restaurarea pe care Dumnezeu vrea să o facă? Îmi plac pasajele acestea frumoase din Marcu 2, când oamenii aceștia, prietenii slăbănogului, au făcut tot posibilul ca să-l aducă pe acel bolnav la Iisus. Eu cred că în acest capitol se arată care este rolul bisericii. A căuta să-l aduci pe om, să facem tot posibil să-l aducem pe om la Iisus. Iisus, asta e rolul nostru. Aici văd, Eugen, o problemă în un tip de creștinism al zilelor noastre. Unii preferă să-l trateze pe omul respectiv acasă. Adică, cu bună intenție, să facă ce pot ei mai bine, dar acasă la ei, în mediul lor, fără Hristos. Și orice proiect social care nu-l are pe Hristos, nu răspunde decât unor nevoi imediate. Exemplu, un curs antifumat. Dacă tu l ajuți pe un om să se lase de fumat, ai făcut un lucru foarte, foarte bun. Dar dacă ai făcut doar atât, prin perspectiva mântuirii, ce obții? Că un om va arde într-o zi în focul veșnic cu plămâni foarte sănătoși. Din această cauză mie îmi place întâmplarea din Marcu și apoi ce apare în biserică mai târziu, că oamenii l-au adus la Hristos și în afară de vindecarea fizică, primește vindecarea sufletească. Da, la un moment dat intră aici, trebuie luat în calcul aici și răspunsul individului, nu? Deci clar, tu faci ceva pentru el, dar el poate... Probabil că și dorința lui a fost atât de mare. Luați-mă și duceți-mă acolo, eu nu pot. Da. Vreau să amintesc și Ioan 10:10. E un text foarte frumos care spune: eu am venit ca oile să aibă viață și să o aibă din belșug. Aceasta este misiunea pe care trebuie să merg. Eu vreau să zic că rolul bisericii în societate a scăzut odată cu impozanța arhitecturii. Vă aduceți aminte că înainte biserica era așezată în centrul orașului, era edificiul poate cel mai înalt. Asta nu se întâmplă așa, dar nu aici este problema, ci problema este la rolul care joacă în societate și la mesajul care îl are. Mesajul care trebuie să-l dea biserica este: iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Și plus de asta, de asemenea, trebuie făcută afirmația că pe cruce au murit 3 persoane, unul în păcat, altul față de păcat și celălalt pentru păcat. Ultima variantă neexclusă nouă. Mai ne rămân 2. E important pe care o alegem. Să ne ajute Dumnezeu să înțelegem responsabilitatea pe care o avem ca biserică, ca individ în societate și să ne implicăm prin toate mijloacele pe care Dumnezeu ne pune la dispoziție pentru a aduce pe oameni la Iisus. Amin.